cu Roblox de alt joc. Mă scrieți și voi în comentarii dacă asta ce joc vă place din Roblox, să facem hobby. Na. O să dăm escape de om capă. Din pușcărie. Belu ți-ai dus în... Era la bază. Ne-ai dus în nicărit? Eu îl duc după el. Așa am după lemne. Mă duc după el, da. Hai că mă duc eu după el, poruci mai duc tu lemne. Opa, nu mai trebuie să duci un lemne, că vine în apă. Eu mă duc, că prima dată nu face contact. Aha, Am am uitat. Da, bine, hai. Dar nu văd nimică. Eu văd. Nu prea se vede nimic, dar bine. Nu știu cum se vede pe filmare. Sper să se vadă bine. A apărut gata. Da. Nu mai încerc să mă fiu pe el, să nu-mi iese. De ce chestii pe capră? Să mă cac. Pe cealaltă lume. Încerc cumva să nu ating difuzorul cu audio foarte rupt. Să vorbesc puțin mai tare și să-mi ziceți în comentarii cum aud, cum se aude. Bă, mă fi pe capră. Și că Bela, ea nu mă sunt pe capră. I-am zis că mă duc după lemne. Păi da, dar am zis că... Na, dacă... Mi-a reușit până după ăla să fie. Bă, un iepure de-a mea, uite, mă oreo și... Auzi, ce să facem asta, ca? Facem... Nimic. Mergi să facem patul. Așteaptă că n-ai de lemne la patul. Păi adunăm, nu-i problemă. Și trebuie să scută masa. Mă duc acum după el, că ne trebuie piciorii. Am văzut iepuri în spatele tău, dar am uitat că Mergem să... la loc să ne vadă. Dar nu știu, eu nu mă pot duce să... Dacă vine ziua, bun. Peste și prin pădure, mergem la loc să ne vadă. O venit la picior. Nu e problemă. Ai ieșit? Nu. Hai că tau iepurii. Am găsit zona de lapă, dar eu caut iepuri. Mai mult. Adu cât mai multă carne, ca să avem. Dar dacă am fac puțin, mi-mi trebuie picior. Lupușor, stai acolo că... O chem pe Mirabela. Am găsit pentru amândoi picioare. Două picioare, cu noroc. Cred că aduc câte unul, că e micuț. O